Salutare, dragii mei dragi, ce faceți? Bine ați venit la etalarea lunii iulie, etalare despre iubire și bănuți. În primul și în primul rând, la mulți ani celor născuți în luna iulie. Vreau să vă anunț că asta e a doua oară când fac etalarea voastră, pentru că nu știu ce s-a întâmplat când am făcut-o prima oară. Am rămas așa și eu un pic mască că n-am găsit-o. Când m-am apucat să editez materialele, nu exista zodia racului. Zic, na, belea, nu știu ce am făcut. Am vorbit pe degeaba, probabil că n-am pus camera să filmeze și m-am întors să fac din nou această etalare pentru voi. De data asta m-am asigurat că am pus camera. În etalarea de la leu am zis că la rac nu vă urasem la mulți ani și așa mai departe. Ei bine, acum am venit așa foarte, zic, trezește-te și zi oamenilor la mulți ani, dragii mei, să petreceți frumos și să aveți parte de o lună minunată. Hai să vedem. Pentru racii care aveți o relație, bineînțeles, începem cu voi, să vedem care este atmosfera, ce se arată un pic așa, din punct de vedere emoțional sau sentimental în luna iulie. Ok, încep să sară cărțile. Să sperăm că pe unde sunteți voi nu e atât de cald ca la mine aici în Spania. Noi murim, ne coacem la umără cu 43 de grade. Suntem terminați. 10 de spade, prima carte. Ok, regină de bâte și 10 de bâte. Wow, wow. La capătul cărților 8 de monede, foarte interesant. Aș spune că este pozitiv ceea ce văd. Îmi venea cuvântul frumos, dar nu e frumos ce văd, pentru că e durere, este foarte mult stres, este foarte multă greutate, este foarte mult, e foarte greu. În această relație e foarte greu. Dar atenție, pentru că de ce este foarte greu? Aici avem o partea feminină, avem o regină. Regina este reprezentanta femininului, da? Genului feminin. Nu neapărat că este vorba doar despre femeie, poate fi, bineînțeles, și bărbatul aici și masculinul poate fi interpretat, indiferent că aici vorbim despre regină, da? Relația este în luna iulie. Mie vine să spun că e momentul să moară o parte din mândria și orgoliul unei persoane care duce un bagaj în această relație. Nu știu, bagajul poate fi de trădare. S-a întâmplat ceva între voi, acum 15.000 de ani, acum 2 luni, nu contează când s-a întâmplat. Cert este că aici a avut loc o trădare din partea unuia dintre cei doi. Eu nu am de unde să știu dacă a fost racul sau partenerul racului, cel care a trădat. Aici vorbim despre acest bagaj pe care această persoană îl duce și e ca și cum această persoană este moartă sau este un cadavru în această relație. Însă asta face ca atitudinea acestei persoane să fie una, hai să spunem așa, știm că victima întotdeauna, bine, întotdeauna, eu sunt foarte extremistă, în general, 80% dintre victimele care au suferit o trădare sau, nu știu, orice tip de agresiune, devin 80%, ascultați-mă bine ce vă zic, 80% dintre victime au toate șansele să ajungă agresoare. Da? Deci aici vorbim despre acest aspect de agresivitate, pentru că i-a fost rănit tot orgoliul acestei persoane, i-a fost rănit și poartă acest bagaj al neuitării, neiertării, al stresului constant. Vorbim despre o persoană care
Aici aș spune că în luna iulie trebuie să facă niște eforturi să omoare odată acest orgoliu dacă nu vrea ca relația să moară definitiv. 10, numărul 10 în tarot reprezintă final. E ca și cum cărțile îi spun, dacă tu depui eforturi, da, să termini final, să te mai agăți într-un mod egoic de această durere, de această trădare, de cine știe câți ani sunt de atunci, sau nu, nici nu contează timpul. Da? Acum cât timp s-a întâmplat trădarea, nici nu contează. Însă când atitudinea este una de agresor asupra celui care te-a agresat pe tine cândva, cu atât mai mult omori această relație. Poate că relația oricum a murit sau e moartă de mult, însă există șansa să se resusciteze relația dacă nu mai ținem atât la această transformare în agresor. Știu că poate pare dur ceea ce zic, știu că poate pare, hai să spunem așa, unii dintre voi puteți să spuneți, ce dracu zici tâmpit-o? Cum adică eu, da, am fost rănită și trebuie, acum eu n-am voie să zic nimic. Nu spun asta, eu spun că în momentul în care tu te-ai transformat în agresor și îl omori pe celălalt sau deja relația voastră a murit pentru că nu stace gura, de ce spun asta? Eu puteți să mă hateriți cât vreți voi, da? Ce mai cauți în relația aia? Deci nu ai ce să mai cauți în relația. Poți să arunci cu toate pietrele de pe această planetă în mine. Ce cauți în relația aia dacă tu nu mai suporți persoana de lângă tine pentru că te-a trădat? Ce mai cauți în relația aia dacă nu-ți tace gura? Nu ai ce să mai cauți în relația aia, te duci de acolo. Da? De ce nu te duci? Din mândrie? Nu te duci pentru că ești mai ok să fii tu cea agresivă sau, mă rog, cel agresiv, mi-e indiferent că e bărbat sau femeie. Dom'le, când nu pot să accept o trădare, e la mintea cocoșului că nu mă ajută cu nimic ca eu să mă transform într-un mare monstru, să-l omor pe celălalt, metaforic vorbind, țăcănindu-l toată ziua la cap și făcându-l în toate felurile și ce se mai face, că toată facem gură mare și devenim noi cei mai șmecheri și cei mai tari din parcare, că vezi, Doamne, am acceptat noi ideea, Doamne, că eu accept ideea că m-a înșelat bărbatul meu și profit de suferința pe care, că nu zice nimeni că n-a suferit, da, e cea mai mare suferință, nu zic că nu. Dar profit de chestia asta și devin cea mai nenorocită femeie și dacă nu îi dau toată ziua bună ziua, numai tunuri de-astea, da? Deci, n-are noimă. Ce vreți? Întrebare, așa, de la mine personal. Ce vreți voi, de fapt, de la partenerul ăsta? Ce vreți voi de la... Care este... Pentru că regina de bâte este foarte orgolioasă. Când ne este rănit orgoliul, suntem în stare să facem crimă de om, din nou, metaforic vorbind. Da? Ajunge să fim psihopați din cauza mândriei și a ego-ului rănit. Nu, frate. Aici e finish. 10 de spade, 10 de bâte. Ori termini odată cu tâmpenile astea, ori pleci din relație. Nu ai ce să mai cauți. Ori faci eforturi să depășești rahaturile astea dacă ai ales să rămâi în continuare acolo, ori pleci. Punct. Nu ai nicio scuză. N-ai nicio scuză să devii un monstru. Regina de bâte este foarte îngânfată în momentul în care e rănită și supărată. E îngânfată, îți reproșează și la sânge aici te face, îți bagă cuțite toată ziua, te înțeapă,
zice la toată lumea cât e ea de tare și cât ai fost tu de nenorocit. Deci aici avem o agresivitate extraordinară. Așa că gândiți-vă bine ce vreți să faceți, pentru că în luna iulie se arată acest aspect de agresivitate conștientă asupra agresorului, da? Care ți-a făcut rău. Sau, mă rog, ăla dintre voi doi care se simte aici în contextul ăsta că n-are cum să fie pentru toată lumea, da? Auci, da, cam asta este luna iulie. La mulți ani, ce să zic, îmi pare rău, dragii mei, că am fost atât de dură, dar cam asta este imaginea. Ori termini, ori termini. Ori termini să taci din gură dacă ai acceptat să rămâi în continuare în relația asta, ori termini relația. Nu are sens să mai stai. Nici măcar acel agresor care ți-a pus coarne sau te-a înșelat sau ce ți-a făcut, nici măcar el nu merită. Da, continua să aruncați cu pietre, nicio problemă. Nici măcar el nu merită modul în care, tratamentul pe care tu îl dai, da? N-ai niciun drept. N-ai niciun drept. El n-a avut niciun drept, bineînțeles, nici el, că doar nu iau apărarea unui tâmpit. Dar nu a avut niciun drept să-ți facă răul ăsta, dar nici tu nu ai niciun drept să îi faci rău în halul în care vedem, da? Deci relația pare că poate ajunge să se distrugă și mai rău. Bineînțeles că acum eu nu fac psihologie cu voi pentru că nu am de unde să știu cum se comportă cealaltă persoană. Acolo era un aspect de ego foarte mare, ego inflamat. Ego-ul poate fi pe partea amândorura, să fiți inflamați amândoi, să vă dați acolo cu toate rufele murdare toată ziua, bună ziua. Unul zice mai trădată, la zice din cauza ta te-am trădat, ce știu, poate fi și asta, da? Duceți-vă oameni buni la terapie, dar habar n-am, nu știu să zic, dacă tot s-a ajuns atât de departe. 10 de spade, 10 de bâte arată că s-a ajuns mult prea departe decât ar fi trebuit. Cam ăsta e singurul lucru așa mai suav pe care aș putea să-l spun, da? Da, Ok, hai să vedem. Raci singuri. Complicat, foarte complicat. Iala. Și la voi. 3 de spade. Marea preoteasă și împărăteasa. Așa da, dragii mei. La capătul cărților, rege de spade. Sunteți într-o energie, hai să spunem așa, după o perioadă destul de complicată ca buclă de suferință. Și aici avem această buclă de suferință și la voi cei singuri. Ați ajuns până la urmă la, aș spune, un soi de seninătate mentală, claritate mentală, ca să zicem așa. Ați rezolvat o buclă în care erați. O buclă în legătură ori cu suferința, ori cu o persoană. Avem aici un cavaler de monede. Cert este că ați înțeles ceva mai bine, ați acceptat anumite lucruri, aveți mai multă claritate mentală. În luna iulie vedem cum această suferință se integrează în sfârșit, da? Această lecție usturătoare din punct de vedere emoțional se integrează, nu mai sângerează începând cu luna iulie. E ca și cum ultima lovitură sub centură pe care ți-ai luat-o de la această persoană sau ultima suferință pe care ai avut-o în dragoste te-a făcut
să înveți să te centrezi pe tine, să pui atenția asupra ta și să te ocupi de tine. Să te ocupi de ce? De bunăstarea ta interioară, de a învăța să te respecti cu adevărat pe tine ca persoană, indiferent că ești femeie, bărbat. Deci aici vorbim despre acest gen de lecție, o lecție dură, bineînțeles, nu a fost o lecție ușoară. Marea Preoteasă are cartea în mână, vorbim despre lecții emoționale sau legate de suferință emoțională. Lecții care te-au făcut să ajungi să pui mai mult preț pe tine, să te pui pe primul loc. Pentru mine Împărăteasa este energia din interiorul nostru care ne face să nu neapărat doar să punem prețul corect pe noi sau doar să, nu știu, să zicem, să ne respectăm pe noi înșine la sânge, ci este acea frază pe care o zic mai mereu și o repet de foarte multe ori și în viața mea: eu sunt cea mai importantă persoană din viața mea. Și asta ar trebui să fie cumva o frază pe care nimeni niciodată să nu o uite. Eu această frază o repet și fiicei mele și soțului meu, mi-o repet și mie și o zic oricărei persoane care intră în contact cu mine când văd chestii de genul ăsta. Așadar, racul a învățat, e mult mai clar, are mult mai multă claritate, a învățat usturător din suferințele pe care le-a avut în iubire, a învățat într-adevăr să fie el cel care să se pună pe primul loc în viața lui. Pentru alții dintre voi, dacă sunteți femei, atenție, pentru că aici avem două energii feminine foarte profunde. Atât Marea Preoteasă cât și Împărăteasa sunt arcane majore extrem de intense ca energie intuitivă, maternă, ambele sunt, asta este însărcinată tot timpul, da? Sau mă rog, în toate cărțile de tarot, iar Marea Preoteasă este, hai să o numim văduvă, dacă vreți. Este imaginea mamei, este imaginea femeii intuitive, protectoare, generoase și așa mai departe. Energia feminină. Dacă sunteți femeie, dar nu numai, și dacă sunteți bărbați, aici poate fi vorba despre energia feminină rănită. Se tot vorbește pe la ăștia, prin spiritualiștii ăștia, despre care o să deschid și eu subiectul pe celălalt canal odată. Energia feminină toxică, energia feminină rănită, aici poate fi imaginea energiei feminine rănite, energia feminină din interiorul nostru. Dacă este vorba despre așa ceva, ce poate să însemne energia feminină rănită? Devalorizare, cred că se zice corect în românește, devalorizare sau devalorizarea femeii, în cazul în care vorbim despre bărbații care au suferit de pe urma vampelor, pentru că aici avem imaginea manipulării. Marea Preoteasă pe partea negativă este manipulare, pentru că ea deține toată cunoașterea, de aia este reprezentată cu cartea în mână, deține toată cunoașterea atât din cer cât și din infern, da? Așadar are foarte mare putere să manipuleze energiile pentru a face ce vrea sau a obține, ceea ce vrea mușchiul ei. Și aici Împărăteasa din punct de vedere negativ este imaginea amantei sau a femme fatale, cum se spune, da? Așadar, aici vorbim despre dacă bărbații au fost răniți de femeile astea vampe, cum le-am numit eu în ultimul material despre feminitate și masculinitate, pot avea probleme
de deschidere emoțională din nou către femei. Da? Și atunci vorbim despre energia feminină rănită, pentru că le vede pe toate ca pe niște vampe și așa mai departe. Aici nu avem de făcut altceva decât aia e, conștientizăm și începem să facem o muncă de acceptare și de cogniție sănătoasă că nu toate femeile sunt la fel ca aceste vampe câte ori fi trecut prin viața ta ca să crezi că toate femeile sunt la fel. Da? Iar la femei, aici la bărbați ține de mergeți la terapie, rezolvați-vă, da, piticul ăsta de pe creier, că nu are cum să fie, nu toate femeile sunt la fel, nu toți bărbații sunt la fel. Și energia feminină rănită într-o femeie este devalorizarea. Nu sunt bună de nimic, eu nu sunt frumoasă, eu nu sunt feminină, eu nu sunt sexy, eu nu sunt... Toată lumea se folosește de mine, se folosește de mine, de corpul meu. Aici este vorba despre pune și învață să știi când să oferi, când să te oferi în totalitate, pentru că aici avem generozitate din partea amândorura, da? Amândouă personaje sunt generoase, însă e vorba despre când tu ai trecut și ai trecut și ai trecut prin suferințe multiple, toate lecțiile pe care le-ai extras din acele trăiri, din acele experiențe, nu te fac un pic să îți pui semne de întrebare dacă nu cumva te oferi prea mult pe tavă? Pentru că e ușor să zicem că avem energia feminină rănită și nu sunt să stăm să ne criticăm pe noi, da? Să ne criticăm până când ne autodistrugem, că nu sunt frumoasă, că nu sunt... Nu știu, frate, pune mâna și investește în tine, dar aș spune, fii foarte atentă la cât de mult te oferi sau nu. Da, la cât de mult te oferi, dar e vorba despre a te oferi în totalitate. N-ai cum să faci așa ceva, mai ales când aici vorbim despre o intuiție extraordinară, când tu miroși, vezi cam pe unde merge acel bărbat din viața ta, când simți anumite chestii, percepi anumite chestii, n-ai cum să stai până la final să ajungi din nou să fii o victimă. N-ai cum, aici e vorba despre punem mâna și învață lecția odată și fă-te bine și reacționează când trebuie, învață să te aperi, învață să pui limite, învață să nu mai oferi no limit. Problema cu semnul racului, atenție mare, pentru că racul este foarte subestimat în astrologie. Da, toată lumea vorbește, vai, racul este sensibil. Da, bineînțeles că are această conotație, este primul semn zodiacal de apă, dar are intuiție, are sensibilitate, are foarte multă empatie. Da, dar să nu uităm că racul, eu am mai zis chestiile astea, racul este cel mai rezilient dintre toate semnele zodiacale de apă, cel puțin, da? Este foarte puternic și este foarte tăios. Racul este înzestrat cu acei clești care odată ce au apucat ceva, nu mai dă drumul până când nu rupe acel ceva. Hai să încercăm să dezmintem un pic această fragilitate a racului. Racul nu este fragil. Racul dimpotrivă. Dimpotrivă. Nu te juca cu un rac niciodată, că vei fi cel care pierde. Așa un sfat de la mine, cadou pentru voi, ca să știți. Da. Hai să vedem. Mai departe, partea financiară, cred că este cel mai lung material dintre toate. Ce se arată din punct de vedere financiar pentru raci în luna iulie 2026.
Diavolul din punct de vedere financiar este ok pentru că înseamnă foarte multă creativitate. 4 de monede, ok. Și, wow, judecata. Atenție, aici este avertisment, nu este de bine, din ce văd nu e de bine. Avem 10 de monede la capătul cărților. Pentru unii dintre voi e posibil să fie aici o chestiune de familie. Acum nu știu dacă e vorba despre a împărți banii, poate fi, în cazul în care, cum am văzut la cei care aveți o relație, dacă se pune un finish relației, 10 de spade, 10 de monede, ce văzusem acolo, de 10 de monede, pardon, 10 de bâte, e bine, aici a apărut un al 10 care ne poate vorbi, poate fi conectată această etalare legată de finanțe, de etalarea celor care aveți o relație. În cazul în care vorbim de finish-ul relației pentru că a devenit toxică și așa mai departe, cu toate că noi aici ne ținem cu dinții, ceva încă ne ține legați sau ne ține legați doar banul, stăm așa în toxicitate că e zona noastră de confort, aia e, ne rupem capurile, nu contează, dar rămânem. Ideea care este? Ținem cu dinții de avere. Da? Niciunul dintre cei doi nu vor să renunțe la a împărți casa, copiii și ce-ți mai avea voi. Poate fi o luptă, nici de-al dracului nu divorțezi, nici de-al dracului nu te las, nici de-al dracului nu-ți dau jumătate de casă, nu-ți dau niciun copil, habar n-am, aici este foarte multă răutate, aș spune. Pe partea asta, din punctul ăsta de vedere, legat de cei care aveți o relație, da? Judecata vine și spune, când o să vă treziți la realitate? Când? Tot aici veți ajunge. Judecata ce înseamnă? De ce nu? La tribunal. Trebuie să vină cineva să medieze între voi doi, pentru că dacă nu, o să vă psihopatizați amândoi. Nu? Acum, hai să vorbim despre finanțe în sine. Riscuri. Aveți grijă la bani. Pentru că putem să vorbim aici despre unii dintre voi care vă trece prin cap să faceți o investiție. Unii sunteți destul de zgârciți, aș spune, și nu cred că sunteți foarte tentați să investiți mulți bani. Asta e bine. Însă, alții dintre voi e posibil să vă asumați niște riscuri foarte mari. Nu, aici nu e vorba de pierderi, aici e vorba despre riscuri mari în legătură cu, nu cu investiția, ci cu anumite mișmașuri. Diavolul poate însemna tentația să fac ceva ilegal, tentația să, nu știu, mă apuc să vând stupefiante sau habar n-am. Atenție mare, aici, atenție mare. Judecata e ca și cum să nu spui că n-ai fost cum se cheamă, am luat cartea invers. Să nu spui că n-ai fost anunțat, pentru că aici avem un înger cu o goarnă în mână, da, o trompetă care vine și anunță, e ca și cum ai fost anunțat sau ești avertizat. Acum alegerea este a ta, după aia tu vei vedea ce consecințe aduce. Aici eu nu am răspunsuri care vor fi consecințele după această. În acest context, 4 ăsta de monede îl văd ca un sfat pozitiv pentru voi care zice: șezi blând, nu te lăsa tentat, stai cu minte, ține de bani, vezi de treaba ta, nu intra în polemici, nu intra în mișmașuri, nu intra în riscuri. Din punct de vedere al jobului, hai să zicem așa, poate că ar trebui să te întrebi ce te ține legat într-un job în care nu ești ok oricum. Când sau câte avertizări mai ai nevoie să primești ca să te hotărăști să pleci de acolo? Să ieși din zona asta de confort toxică. Unii dintre voi sunteți extrem de nașpa la locul de muncă și continuați să stați acolo. Da?
Ori aici putem, cu diavolul putem să vorbim despre orice. Ești umilit la locul de muncă, șeful se comportă cu tine ca și cum ai fi ultimul om, colegii de muncă te prostesc, te bagă în rahaturi, vorbesc urât despre tine, există invidie, mâncătorie, deci aici e vorba despre ei, trezește-te odată, omule, nu mai ține la panorama asta de job, du-te de acolo. Da, da, foarte. Dar nu mă miră, pentru că, dragii mei, în iulie, din punct de vedere astrologic, încă n-am apucat să fac materialele, pentru că am fost din nou cu dentistul și nu mă mai reușesc să mă mai am încă o intervenție, poate, buf. Da. Luna iulie, din punct de vedere astrologic, este o lună foarte intensă pentru toată lumea, nu doar pentru voi sau pentru lei, că voi sunteți protagoniști, să spunem, raci și lei în luna iulie. Dar Jupiter intră în leu, pleacă de la rac și intră în leu, da? Avem o quadratură care se va întâmpla între Chiron și Jupiter exact pe 30 iunie, deci nici nu intrăm bine în iulie și avem o quadratură între cei doi. Și multe alte aspecte în luna iulie. E o lună, e cea mai dură lună din an, aș spune, luna iulie. Așa că, din punct de vedere astrologic, da? Încercați să fiți foarte atenți la ce mesaje, semnale primiți, pentru că veți primi multe semnale care vă vor spune, băi, nu e ok, acolo nu mai e ok, jobul ăsta sau oferta pe care o primești, în cazul în care primești vreo ofertă, nu o să fie ok pentru tine. Investițiile, ai grijă, nu faci investiții mari pentru că nu e ok, vei avea nu neapărat pierderi, că nu văd consecințe, însă nu te lăsa tentat de ce pare frumos, da? Încercați să nu recurgeți la manipulări, să nu recurgeți la minciuni, să nu recurgeți la interese, profit de toată lumea, îmi bat joc de toți, să-mi fie mie bine. Sunt multe semnale care vor veni din punct de vedere financiar sau legat de mănării, cum se zice, da, la noi. Și insist mai ales în sânul familiei. E ca și cum ne mâncăm între noi. Îmi bat joc de frate meu, de sora mea, de mama, de vreau să iau averea sau vreau să-i prostesc ca să le iau casa părintească, habar n-am, pot fi o grămadă de modalități de a interpreta această combinație de doar 3 cărți, bine, 4. Na. Așa că aici e ca și cum fiți conștienți, cât mai conștienți de tot ce vi se arată, pentru că vor veni semnale, insist. Judecata, până la urmă, dacă o luăm așa, mot-a-mot, ce înseamnă judecată, tribunal. Judecat, te-a dat în judecat. Sau tu poate ești tentat să dai pe cineva în judecată, pe cine? Pe cineva din familie. Aici e ideea, ce facem, despre ce vorbim. Da, nu mai am altceva. Buf. Acum stau și mă gândesc de ce nu fi noi fi reușit să fac primul material. A trebuit să se dezvolte toate lucrurile astea. Nici măcar nu mi-aduc aminte ce ieșise în cealaltă etalare. Dragii mei, pot să declar că este etalarea cea mai complicată din punct de vedere financiar și din punct de vedere al celor care aveți o relație. Da, nu mai am altceva. Vă pupăcesc. Eu sper să nu fie pentru mulți dintre raci aceste etalări și aia e. Vă pupăcesc. Ne vedem data viitoare. Ciao.